G2A îți oferă jocuri mult mai ieftine. Accesează primul link din descriere. Salutare tuturor, numele meu este The Link și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi când filmez eu este 1 iunie, așa că vreau să vă urez tuturor la mulți ani, pentru că astăzi trebuie cu toții să ne bucurăm de această zi frumoasă, mai ales că aici în București este foarte cald și asta e foarte bine, pentru că mulți dintre voi am văzut că ați ieșit afară și ați lăsat deoparte calculatorul, telefonul, deci asta este foarte bine. Thumbs up pentru cei care au ieșit în parc, s-au distrat și așa mai departe, ați mers la film sau orice altă activitate care nu v-a ținut în casă în fața calculatorului sau a telefonului. E bine, astăzi, cum scrie și în titlu, cred, îmi serbez oarecum ziua de naștere, deși ziua mea de naștere este pe 5 iunie, pică marți. Astăzi fiind vineri, este ultima zi în care mă văd cu băieții cu golful 5 înainte de a trece de ziua mea, gen vinerea viitoare, n-ar mai fi ziua mea, știi? Și noi așa obișnuim de fiecare dată, când se apropie ziua unuia dintre noi, să luăm câte ceva, nu știu, de exemplu eu astăzi o să fac clătite, multe clătite, bine, mă ajută mama și Alexandra. Am luat un platou cu multe prăjituri, o să vă arăt toate astea, sucuri, chipsuri, nu știu, de-astea, semințe, ce mai mănâncă ea, lune și așa mai departe, deci toată lumea o să se simtă bine și de obicei se strâng niște bani, nu știu, cam fiecare pune 20-30 de lei și suntem vreo 7-8 băieți, așa, un grup mai unit și din acești bani fiecare decide ce să-i ia cadou și așa mai departe, deci o să vedem ce surpriză primind din partea băieților, sunt tare nerăbdător și dacă nu știați, eu pe 5 iunie fac 20 de ani, cu ocazia asta vă anunț că o să fac și un live special de ziua mea, nu știu cu ce ne vom juca sau așa mai departe, dar marți în principiu după ora 6 facem un live așa frumos cu toții să vedem cine vine de ziua mea, pentru că vă invit pe toți. Bun, hai că trecem în camera cealaltă unde deja se fac clătitele, că miroase, vai de capul meu, multe, cred că facem vreo 4 de clătite să fie acolo pentru toată lumea și sper să îmi dea și mie mama să mănânc, pentru că acolo cu siguranță nu o să mai se aleagă nimic, că mâncăm forță cu toții. Hai că mă duc să gust o clătită și apoi pornesc filmarea să vedeți și voi ce acolo. Cu ce ocazie face mama clătite? Vrei să vorbești? Nu vrea să vorbească, dar vă spun eu, e rușinoasă așa, mama. Ce râde. Deci, pe 5 iunie este ziua mea, însă astăzi este vineri și, cum ar veni, este ultima vineri în care mergem în Constituție, să ne întâlnim cu băieții cu golful 5 și avem un obicei, să zic așa, facem tuturor cinste, să vedem ce o să fie acolo, avem mai multe chestii pe care le-am pregătit. Acum Alexandra face clătite, asta e pentru YouTube. Asta e, filmești pentru YouTube? Da, nu, da. Le-am trimis și băieților pe grup. Și nu știam că faci. Alexandra, pune mai multă ciocolată. Nu, nu-i frumos. Uite, acum ce faci? Nu, acolo. Ciocolata de ziua mea, bun. Că după aia faci în ăla. Nu mai fac. Ia-mi. Dar poți să mai așa să gust? Fac așa? Da, și ei altă. Faci cu ciocolată? Nu-i frumos. Cu ăla ai băgat un guriță și acum... Păi, o să mai pap. Ți-a dat alt cuțit? Bine, hai. Pap, da. Cu unul pap eu, cu unul pun aici puțin, cu altul mai pap eu. Să nu mai încurci. Cu unul mai pun cuciun aici. Acum mai pun unul aici mic. Gata. Ce-mi place ciocolata. Iar pe lângă clătite, mai avem ceva aici ascuns. O să încerc să bag telefonul. Da. Nu prea am reușit să desfac calumea, pentru că mi-era frică că nu o să mai fiu în stare să le pun la loc la fel de bine. Sucuri, alune, tot felul de ronței, ronțenele. Mamă, deci în viața mea n-am făcut familia mea astea clătite. Mi-a așa, mama? Au, dar până la încă mai face. Aia e pentru tine, nu? Da. Hai, facem. Nu, lasă să o fac. Gata, ne-am pornit spre drum. A venit prietenul meu Vasi și ne-a luat, pentru că momentan n-avem mașină, este încă la vopsit. Și am văzut o parte din cadou. O să vi-l arăt și vouă când ajung acolo. Mulțumesc încă o dată Vasi și Luana. Este și ea în spate acolo, cu mâna. Alexandra e supărată că am avut o glumă proastă cu ea. Nu o zic că se supără și mai rău. Da,
Da, se uită pe geam, na, nu. Bun, ne vedem acolo când ajungem, să vedem ce haos e, că mi-a zis un prieten că e haos acolo la Constituției, Mihai Gruceru. Da. Mi-a zis că e nebunie și că nu sunt locuri, că e și ceva acolo, un eveniment. Vom vedea. Ciocolată și cu... Ok, am ajuns acasă și am zis să vă arăt o parte din cadourile pe care le-am primit. Le pun așa pe toate aici. Ei bine, asta este o cană cu mașina mea și o poză când eu o spăl. Este o poză făcută de către băieții la Low Media. E foarte tare. Eu în fiecare neață beau ori lapte, ceai și așa mai departe și mereu place să am o cană personalizată. De exemplu, mai am căni cu The Link și așa mai departe, dar cu mașina n-aveam, frate, niciuna. Și mulțumesc lui Vio pentru cană. Am mai primit și un scaunel. Hai să încerc eu să-l desfac cu o mână. Pentru că v-am zis, noi în fiecare vineri ne strângem acolo în piața Constituției. Hai că-l pun acum în pat. Și este un scaunel de la micuț așa, pe care stai de vorbă. Majoritatea aveau și toți ziceam și eu că bă, trebuie să-mi iau. Dar uite că am primit cadou unul și nu mai trebuie să-mi cumpăr. E foarte tare și acest scaunel. Am mai primit și o ramă în care pot pune eu tot felul de poze mai mici, mai mari. Și asta e foarte bine pentru că urmează să-mi renovez camera în care eu filmez și așa mai departe. Și o să fie mobila pe alb și cu negru, gen, știi? Și chiar se potrivește pentru că... O să fie în principiu toată mobilă albă și o să pun aici poze cu mine, cu Alexandra, cu mașina, cu prietenii și așa mai departe și cu familia, bineînțeles. Deci îmi place tare mult că am un astfel de mini tablou, să zicem. Și cea mai tare surpriză, de asta am luat-o și am lăsat-o la sfârșit, este un ceas de Boost pe care îl pun eu în locul grilei din stânga de aerisire, de unde vine căldura sau aerul rece, ca să zic așa, când e vară vine rece, când e iarnă vine cald. Mulți își pun ceasul ăsta de Boost acolo, îl urcă un pic sus, dar mie îmi place cel mai mult în grila de aerisire. Mi-am dat comandă de grill de aerisire din America, trebuie să ajungă cam în 2-3 săptămâni, trebuie să fie la noi acasă, însă ceas de Boost nu mi-am luat, acest ceas îți arată presiunea din turbină. De când mi-am hibridizat turbina, tot ziceam, bă, trebuie să-mi iau, dar am avut alte cheltuieli, ca să zic așa, și n-am apucat să-mi iau ceasul. Și trebuie să vezi dacă face overboost sau dacă face prea puțin presiune. În principiu, cred că n-ar trebui să depășească de 1.9 presiunea, gen să fie maximă. Bun, cam așa arată, nu l-am desfăcut. Nu știu dacă să-l desfac acum. Hai că îl desfacem acum. Dar cred că am nevoie de o foarfecă. Sau? Yeah. Nu l-am desfăcut deloc până acum. Hai că am reușit. Nici nu știu ce se află aici. Bine, mai am nevoie de anumite chestii, de niște furtunașe pe care trebuie strase, ca să zic așa. Dar am reușit eu să-l trag de aici. Gen, uite, bă, că am o singură mână și nu știu dacă o folosesc cum trebuie. Să iasă. Mamă, frate, cât de greu să faci. Bine că mai am un picior. Cât de greu să faci lucrurile cu o singură mână. Fiu. Ok, e gol aici. Și spunem că nu mai am de desfăcut. Oh, God. Ba da, credeai că ai scăpat, dar stai, asta nu e tot. Facem unboxing acum. Ok, aici avem niște șurubele și alte chestii de prindere, cred. Ok, și instrucțiuni manuale, asta e foarte bine. Oricum o să mă duc la un prieten care știe să facă chestii. A, uite bă, avem și furtunaș, mă. A, păi bine, mă, așa. A, deci avem și furtunaș. Ok, și așa arată prin spate, nu stau să scot de acolo. Și așa arată prin față. Dacă scoteam era exact același cu bine, îl țin eu cu susul în jos. Vedeți, este de diesel. Pentru că la benzină arăta diferit. Ok, hai că trecem pe cealaltă cameră să vorbim, să povestim mai multe și
cam asta e tot. Ei, vreau să le mulțumesc în primul rând prietenilor pentru cadourile făcute. Cu siguranță o să fie mare haos și marți când o să facem acel live. Deci nu uitați, marți în principiu la ora 6, 18, o să facem un live mare acolo cu toți băieții care vor să vină la ziua mea, în ghilimele. Nu vin să cred că fac 20 de ani. Le mulțumesc nespus de mult băieților din grupul MK5. Mai ales nu mă așteptam sub nicio formă la ceasul ăla de bus și chiar îmi trebuia. Adică îmi dăduse comandă de grilă și asta urma. Săptămâna asta să-mi dau comandă de acel ceas și nu mă așteptam sub nicio formă să îl primesc. Deci le mulțumesc încă o dată pentru cadourile făcute. Vă mulțumesc și vouă că m-ați urmărit. Sper că v-a plăcut. Mă așteptam să reușesc să filmez mai multe de acolo de la Constituție, dar credeți-mă că n-am reușit. M-am luat cu vorba. Am stat până pe la 2 dimineața, adică clipul ăsta pe care îl filmez este ziua următoare, că n-am mai fost în sare când am ajuns, era haos. Încă o dată vă spun, eu am fost The Link, ne revedem astăzi când vedeți voi clipul, e duminică, deci astăzi la ora 12 facem iar un live și mai facem și unul pe seară, cred. Acestea fiind spuse, vă aștept la 12 la un live tare fain. Pa, pa!